Dragă, trezirea! Ce? Încă 3 minute. E doar sâmbătă. Dragă, trebuie să... Azi am ceva de făcut și trebuie să ai grijă de surorile tale. Ce? De cine să am grijă? De surorile tale, ai uitat? Ce? De surorile mele? Mami, nu tu trebuie să ai grijă de ele. Dragă, îți plec la serviciu, am ceva de făcut. Ți-am lăsat acolo mâncarea. Dar nu vreau să am grijă de surorile mele. Este un coșmar, o să fie cea mai urâtă zi. Azi trebuie să merg la mall, mamă, să mă întâlnesc cu prietenele mele. Dragă, ți-am spus, azi sunt foarte ocupate și tu trebuie să rămâi cu soră. Ți-am spus de ieri. Să zici că n-ai fost atentă. Dragă, trebuie să ai grijă de surorile tale mici. Dacă nu o să mă supăr foarte rău. Să nu cumva să n-ai grijă de ele. Bine. Ai o listă acolo în bucătărie. E doar o zi, dragă, nu-i pentru o săptămână. Bine. Pa. Pa, dragă. O să fie un coșmar. Nu pot să cred surorile astea. Așa, să ne pierdem. De ce nu pot fi ca mine? Așa. Hai să mâncăm. Delicios. Suculent. Foarte bun. O să las aici. Trebuie să mă duc la surorile mele să le trezesc. Hai că mă duc. Se pare că masa a pregătit-o mama înainte. Să mă duc spre casa lor. Adică ușa lor. Să intrăm. Ok, gata, am închis ușa. Uite-le pe surorile mele. De jucărie. Mia, trezește-te. Elena, Scularia. De ce mi-era grădinița? Nu este sâmbătă. De să nicio grădiniță. Grădinița? Încă 5 minute. Nu trebuie să mergeți la grădiniță, trebuie să vă dau de mâncare. Haideți. Trezirea, mama nu e acasă. Ce? Mama nu e acasă? Nu e acasă, mama? Au. Da, nu este acasă. Chiar? Vorbești serios? Da, Elena. Mama! Stai liniștită, liniștește-te că nu este nimica. Înțelegi? Mama e plecată până la serviciu. Mama! Mia! Mama este plecată! Ce? Mama e plecată? Mama! Mama! Unde-i mama? Nu mai faceți așa. Nichi, ajută-ne! Unde-i mama? Unde a plecat mama? Mama! Mama!
Of, terminați odată că, uite, deja ați dărâmat toate jucăriile. Nu chiar toate. În afară de aia. Dar vreau la mama. Și eu vreau la mama. Hai, serios. Și eu am rămas 1000 de ori singură. Sunteți așa fricoasă, haideți să vă dau de mâncare. Bine. Bine, haideți. Dar putem să rămânem un pic pe scaun aici. Of, bine. Haideți că vă aștept. Că mama a zis să am grijă de voi. Ura! Au. Aici. Pot să dau jucăria jos. Bine, Lena. Liniștiți-vă, eu vă aștept afară. Adică, în bucătărie. Bine. Nu am plecat. Mă întreb unde plecăm, mami? La serviciu, știi, nu? Ca de obicei, cum merg mămițile la serviciu. Ce vrei să facem? Nu știu. Hai să ne ducem la masă, să nu murim de foame. Bine. Hai, așteaptă-mă! Au. Uf, când vin surorile astea? Hei! Hei! În sfârșit ați venit după 100 de ani. Ok, haideți să luați loc. Așa. Dar pe tine te-a anunțat mami că ești că e plecată. Normal. Of. Și pe aia de ce nu? Au. Pentru că voi dormeați și dacă vă trezeam începeați să... Așa, poftă bună! Mulțumim! Ce bună-i! I-am o să vă placă. După aceea aș vrea să mergem la mall. La mall? Dar noi vrem afară, la... Mama de obicei așa face. Mă duc să mă uit pe listă. Niam, ce bun este mâncărica. Am venit cu fișa. Ups. Scuze. Nu-i nimic. Ce mai întâmplă? Așa e. Ok, să vedem ce scrie. Așa. 2 la Mia și Elena mâncare. Ok, asta acum i-am dat. Să bifăm, bifat. Scoate-le afară. Asta o să fie greu. Wow. Să închidem hârticica. Să ducem. Ați terminat de mâncat? Da? Bine, haideți afară. Nu trebuie să vă îmbrăcați ca sunteți animale. Normal. De. Ok. Păi, haideți afară.
Așa, bun. Ăsta este parculețul vostru, nu? Da. Ok, haideți. Duceți-vă și distrați-vă. New story. Yay! Au. Ura! Hei! Hei, jucam trenulețul! Eu vreau pe hindă! Yay! Uite-mă, acum bine. Ui! Vreți să jucăm ceva? Bine! Bine! Ok! Huh? Oh, uite pe Nikki. Oare unde este mama ei? Du-te și... Unde să vezi? Ce faci, Nikki? Bine, unde este mama? Da. Păi s-a dus până la serviciu și eu trebuie să am grijă de surorile mele. Ce drăguț! Ești foarte responsabilă. O mulțumesc, doamnă. Păi... Da.